de verdea bobului, sus pe șestul nistrului, pe pământul turcului, colonzarea celor culmi, la Gropana cu cinciulmi, ce răsar din totul bine ca 5 frazi la o mumă, să de tomali moși și boier din țara de jos, boier din țara de jos. Păi el pe iarbă cum ședea lângă murgui, priponit cu țărușul de argint bătut în negru pământ. Și-n picioare să scula, peste câmpii să uita, și-mi zărea măre zărea, și-mi zărea de un hoțoman cu un cal negru Dobrogeanu. Un cal negru Dobrogeanu. Dar pe cal cine era mana cel spătos cu cojoc mare, mițos cu cojoc un tos pădos. El la Toma cum venea și din gura așa-i zicea, alelei Toma, alelei Toma, limoși, boieri din țara de jos, ce ne cazi moșile și ne strici pânețele, și ne strici pânețele.